Prost. Las că surge. Da. Nu știu dacă mă piși. Și noi. Dar cine păi, pula dar noi? trageți, mă, preșul. Mai pune picioarele. Bă, ce pula mea asta, băi, m-a scăcat în mașină. E mic. De unde pula mea mic? Am mâncat măsa lui Alin în mașină. Alin, ți-a mâncat. Ai mâncat. Bă, faci căcăreze, băi. Închide-mă, morții tăi, ușa aia, coaie. Închide. Închide-mă ușa! Lasă-mă cu asta cu tren. Dă cu portbagajul ăsta la măsa. Nu ce mai închide portbagajul. Ai încuiat ungele, prostule. Cum morți te Să mă rămă, mă, dacă uite. Vezi, mă, poate are ceva. Păi are ceva logic. Da, sticla de sub n-a lăsat de mână? Ba da, n-a dus. Dă-mi cu asta să beau. Bă, du-te, mă, că ăla cu portbagajul mai plecat și fără portbagaj. Bă, scrumiera. Dă-mă Ai să închis, beau. mă? Dă-mă să beau că tu ai mai bun. Ia, mă, dă-te morții, mă, duce-mă acolo, că am înghețat. S-o fi mișcat clema aia de acolo. Nu mă trage ușa că intră curent aici. Ai, mă, eu am crezut că te-ai căcat pe tine în pula mea și pe geaca mea.